Da, salutare toată lumea! Dacă știți acest joc, să-mi ziceți. Stați un pic să luăm bani. Ia un fel de CSGO. Breakbuild. Da, o să facem un episod unul după altul. Da, stați un pic. Dacă știți jocul, uitați-vă pe grosanul ăsta, frate. Aș da înapoi, dar e foarte șmecher în reclamă. Să vedem cine pică. Sunt cel mai boss! Get work. Să vedem ce armă ne pică. Oh my God! God! What the fuck? Am trecut pe lângă 3 cuțite. O $6, hai că e bună. O vindem cu $6. Asta mi-e bani la cui. Noroc, frate. Case. Să vedem ce casă să deschidem. Mă deschidem pe asta, dar după ce facem niște bani. Ca să faci bani în jocul ăsta trebuie să apeși pe ce jucați. Vedeți? Eu pus aici în știre. Gata, putem să deschidem casa. Asta am zis. Stați un pic să mă uit. Mi s-a mai întâmplat să apăs cu altceva. Așa. Mamă, numai 9 ori. Fama spus. Nu. Nova. Păi, ce prostie nova asta. Hai să vindem arma aia de acolo. Eu nu țin nicio armă. Asta era? Nu. Un loc. $1. 97 și atât pe asta o băgăm din nou. Hai să deschidem. Uitați-o pe asta. Open case. E mai bună calitatea, eu zic așa. Să vede mai bine, oare? Nu. Mai bine să vedeți. Ooleu, ce pistol varză. Ce noroc până nu ne-a picat pistol. Da, facem 2 episoade din acest joc. O să revin. 2 încolo de armă. De aici o vindem. Gata. Ok. Hai să deschidem asta.
asta. AK-47. Bă, dar nu mai lasă praf un pic, mă. Am răgigel, frate. Bă, mi-e și silă să-l filmez. Bă. Nu, ce mai proastă armă să mă... La ce joc? Panorama. Ah, mai puteți să mă deschidem casă. Nu, nu ce-am deschis eu. Ai, bă. Un SSG 08. $1. Îl vindem. Plic. Asta dă din partea asta. Dar după trebuie să ne luăm o cutie. Upgrade, nu. IPad, nu. Shop. Uitați, reclamă asta, hai să vă arăt și vouă. Check it out. Nice. I love that game. Victory dance? No, it's more like... Excuse me, fellas. Both of you are wrong. This is the victory dance. My Vegas. Great games, real rewards, and me. Play it today. Smecheră. Da, dacă vă luați și voi jocul CSGO ăsta care joc eu, la reclama asta o să vă pună mereu asta. Ia, hai să vedem ce cutie ne pică, frate. Sper să-mi pice cutia, bravo. E bună rău de... Oh, de capul meu, am trecut pe lângă ea. Bravo din nou, bă! Bă! Dă-mă de treabă. Bă, chiar... Aoleu, băi, doamne, doamne. Merge geacă, nece, pistol. Prost. Tu nu ai de capul meu. Ia, stați un pic că vreau să fac un pic bani și să-mi iau eu o cutie. Uitați-vă cum pică banii. Pică banii din cer. Oh, doamne. Gata, frate. Hai să mergem la case. Open. Gata. Bye, frate, din nou.
Bă, da, du-o, bă, du-o, bă, du-te, mă, de aici. Mă, VP, bă. Mi-a picat pistolul ăsta, mă, rău. Băi, frate, cam atât cu acest episod. O să ne vedem în altă zi. Pa, pa. Mâine o să... Da. Mâine o să ne vedem cu Minecraft-ul pe calculator. The Sims. Cu ce mai ne vedem noi? Poate cu un episod din nou un nou episod din ăsta, din Case Simulator. Câteva vloguri la sora mea. Pa, pa.